Salutare tuturor! Astăzi am să vă prezint un cheesecake Red Velvet cu zmeură și lavandă. Într-un bol vom bate cu mixerul 300 de grame cremă de brânză, împreună cu un ou întreg, 50 de grame de zahăr și 20 de ml esență de vanilie. Vom bate aproximativ 3 minute până se spumează crema de brânză. Într-un alt bol vom amesteca 120 de grame de făină, 2 grame bicarbonat de sodiu și 10 grame de cacao. Acum vom bate timp de 2 minute 120 de grame de unt topit împreună cu 200 de grame de zahăr tos și un pliculeț de zahăr vanilat. Dacă nu aveți un robot de bucătărie, puteți să bateți cu mixerul de mână. Vom adăuga o lingură cu oțet, 2 ouă întregi și pastă de colorant roșu, cam cât un bob de năut. La final vom incorpora treptat amestecul de făină și vom bate până se omogenizează compoziția. Vom turna aluatul într-o formă rotundă cu diametrul de 18 cm și tapetată cu hârtie de copt. Deasupra adăugăm crema de brânză și o uniformizăm. Adăugăm 100 de grame de zmeură proaspătă și coacem cheesecake-ul timp de aproximativ 50 de minute la 170 de grade Celsius. După ce scoatem cheesecake-ul din cuptor, îl vom lăsa să se răcească complet. Pe urmă, vom adăuga deasupra zahăr pudră aromatizat cu flori de lavandă. Nu uitați să vă abonați la acest canal dacă v-a plăcut această rețetă. Eu am fost Claudiu Vaida și până data viitoare vă doresc toate cele bune!